Pe măsura 16.4, pe AFIR, avem proiectul de cooperare pentru dezvoltarea pieții locale prin integrarea lanțurilor scurte de aprovizionare în zona localităților Stupărei, unde ne aflăm acum, Băile Olănești din județul Vâlcea și Dăbuleni din județul Dolj. Partenerii sunt Avigisu, cu sediul în comuna Stupărei, în satul Stupărei, comuna Miheiești, care are unitatea de producție, respectiv produse tradiționale românești. Un alt partener al nostru în cadrul proiectului este firma Gilbert Gil, cu sediu în localitatea Dăbuleni, județul Dolj, care este crescător de porc mangalița și unul din furnizorii noștri de carne. Tot în cadrul proiectului este firma Diaela Tur, cu sediul în Băile Olănești, cu pensiunea Europa, unul din beneficiarii produselor noastre. Totodată, ca partener, avem Asociația Producătorilor Tradiționali, Meșteșugari și Artizan Vâlcea, cu sediu în localitatea Stupărei, comuna Miheiești. Spațiul în care ne aflăm este depozitul de carcasă porc. Carcasa provine numai din România, de la abatoare autorizate, deci numai porc românesc. Ne aflăm în sala de tranșare, unde se bagă carcasa și se tranșează pe piese. Cotlet, mușchiuleț, ceafă, pulpă, slănină și tot ce rezultă din tranșarea unui porc. Ne aflăm în secția de preparare. În fața noastră avem mașină de tocat carne, cu productivitate foarte mare, după cum vedeți, toacă chiar tone pe oră, de ordinul tonelor pe oră. Avem un cuter cu turație variabilă, unde se obțin cremvuști, salamurile, parizerul. Prin proiect, pe AFIR, pe măsura 16.4, am achiziționat acest malaxor pe care îl aveți în față, de capacitate 200 de litri, pe care îl folosim și ne e de mare ajutor în obținerea producției. În față aveți șprițul de umplere pentru cârnați, după cum ați observat, și pentru salamuri, pe care îl folosim în mod frecvent și ne e de mare sprijin și ajutor în realizarea producției. Așa arată o ramă pregătită să meargă la afumare. Este o ramă cu produs finit, scoasă din celula de afumare. Liderul acestui proiect este firma SC Abigis, care are un istoric din 1991. A fost înființată de 4 acționari. În momentul acesta mai sunt 2. Firma s-a dezvoltat, eu știu, încet, dar cu pași sănătoși și siguri. De-a lungul timpului s-a creionat cumva intrarea pe o nișă a produsului tradițional. Aici au fost mai multe
etape. A fost o primă etapă în care Ministerul Agriculturii a testat o serie de produse, dar cumva procedura n-a fost tocmai cea bună și ne-am trezit cu o avalanșă de sute de produse tradiționale. La un moment dat s-a revenit, s-au pus niște reguli mai stricte. Noi am intrat în acest proces și de-a lungul timpului am reușit să atestăm 13 produse tradiționale pe care le producem și le avem și în prezent și le găsim în magazinele partenerilor noștri. Bună ziua! Astăzi vom prezenta conceptul de produs tradițional sau local integrat în strategia comercială axată pe lanțul scurt din cadrul proiectului de cooperare pe care îl avem în cadrul măsurii 16.4, unde parteneri sunt Avigis, Diaela Tours, Gilbert Gil SRL și Asociația Producătorilor și Meșteșugarilor din județul Vâlcea, producătorii de produse tradiționale și meșteșugarilor din județul Vâlcea. Avem prima dată o descriere a traseului produsului local, o legătură cu strategia comercială și cu lanțurile scurte și vom analiza pe rând fiecare element prezentat anterior, produsul local, dar ca o definiție, să spunem, unitară care le reunește pe celelalte, avem un produs alimentar obținut în apropierea fizică de consumator la câțiva kilometri de punctul de vânzare, obținut de obicei în același oraș, în același județ sau în aceeași locație. Are caracteristici unice ale unui anumit loc, poartă valoare, are o anumită semnificație culturală sau locală, sunt alimente vândute pe o piață alimentară alternativă. Exact cum am spus, piața locală reprezintă o rază de comercializare care nu depășește 75 de km de la exploatația de origine a produsului. Este definiția completă. Asociația va susține promovarea produselor din carne obținute de secea Avigis în cadrul conceptului intitulat Altădată produse din carne, tradiții oltenești. De asemenea, asociația va asigura furnizarea, culegerea de date legate de producătorii de produse tradiționale și ecologice și sprijinirea coordonării activităților în care sunt implicați acești producători și a diferitor acțiuni care se derulează. Aici vorbim și de proiectul în derulare din care suntem membru, așa, și avem o strânsă colaborare și cu Avigisul și cu producătorul de carne și cu pensiunea care desface produsele.